Iar sunteți cu camera pe tine. Astea mai fotogenice. Bafă de aproape ca la Sarnia? Da. Nu știu treaba asta. Păi așa facem. Dar nu încăpeți tot acolo. Ok, mereți tot jos acolo. Jos, mă. Hai jos! Da, după aia vreau să Îmbracă-te, mă, că mi-e fric. Ce faci? Da? Nu contează. Merge și jos de tot. Puneți pe copii în față. Dați-vă mai spate, mai! Mai. Cei mai mici și cei mai mari. Mai spate! vreo 10 metri mai spate. Mai mergeți pe contorul ăla. Sunteți copiii pe contonul ăla. Dar nu mai jos, bă! Dar nu mai jos! Hai mai pe jos! Stai că nu. Hai mai bine! Hai! Se vede acolo jos, dacă ne punem și Să vedeți oriunde. Că stau la peripot! Se vede și dacă merge jos. Hai că ghețăm de frig! Let's go! Vai, Cornel! Două ori mi-e fric acum, două ori! Hey guys, Keep up what you can keep your warm. Stai aici, Julia. To keep what... one, Cred că vă mai chemăm noi iarnă aici. stai așa. Și film? One, Ana, stați acolo. Adrian, vrei să nu prinzi decul ăla, mă? Unde crezi că am putea merge? Ai filmul în aparatul ăsta, să ne ții degeaba aici. Unu, vă mai fac două. Dar Adrian, nu sunt toți aici. Acum ce să le fac? Haideți, faceți unul să fiu și eu acolo. Faceți una lui Lucas, mă? Stați, vă fac eu una color acum, hai. Lucas e cel mai mic? Ok, dar uitați-vă încoace, deocamdată. Uite la tata. Cheese! De care? Oh, știu Ok, good. Tu ai dat pe film, ai dat pe filmat. Uite, acolo e mai bine. Ciprian, mai fă. Deci așa cum o zis eu. Brânză! Eu nu știu ce zice engleză. Foarte harașo. Du-te cu el, ai grijă. Vezi că îți dărâmă ăștia camera.